Bună ziua lume, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vă voi arăta cum să vă puneți intro pe canalul vostru de YouTube. Așa. Vă trebuie aplicația asta Video Show, o luați după Aptoide. Așa. Intrăm pe YouTube și căutăm intro. Nu știu cum, așa. Să-l caut pe al meu. Mi se pare că ăsta este. Nu, mi se pare că e aici. Nu. Cred că e pe aici. Da, ăsta e. Așa. Mi-a plăcut ăsta. Nu știu dacă vă plac unele. Dăm aici. Și dați pe primul sau pe ce număr vă place. Și apăsați pe el. Așa. Ăsta e intro-ul meu. Și dăm download. Eu nu mai dau pentru că l-am deja făcut. Așa. O să vă apară aici. Eu nu l-am dat, v-am zis. Așa. După aceea dăm aici. Așa, da. Așa. În ăsta. Am uitat să-l selectez. Stați. Fotografii, video. Aici dăm la editare video. Stați să-mi găsesc intro-ul, dăm la downloadări. Îl selectăm primul și după videoclipul și după dăm start. Opa. Nu am selectat videoul. Dăm aici. Îl selectăm. Dăm aici. Îl selectăm și dăm start. Și a început ăsta. Atât a fost pentru noaptea de astăzi. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați butonul de like.